Hai, domnișoară. Hai să te văd. Îți place să stai mânjit așa? Așa îți place? Ce domnișoară ești? Tu la 9 luni faci toată masa plină de mâncare. Ce asta aici? Da, dacă îți place să stai așa spoită, poftim, stai. Vrei să o prinzi și pe asta, a? Poftim. Ia. Așa-ți place? Da. Ce e asta? Haide, haide! Aaaa! Hai, gurița mare! Aaaa! Aaaa! A. Hai. Hai. Hai, ia dă-i cu mâinile pe ăla. Așa. Așa, ia vezi, bine? E bine? Așa, își pun păr. Nu! Fă! Așa mănânci, nu? Aha. Așa e bun, nu? E bun după mâini. Să-ți dăm pe mâini și să bag după mâini. Așa o breznicătură de domnișoară. Acum ar trebui să te scot afară și să te vadă toți băieții. Ce-i asta? Ce-i asta, fă, la tine? Păi, ce pe ochii tăi? Zi și mie, ce pe ochii tăi? Ce pe ochii tăi? Explică. Ce-i asta? Ce-i asta? Ce nervoase sunt. Îți place așa? Te mănâncă ochii, îți bagi mâncare în ochi. Ia uite la tine. Ia uite la tine, bă. Bă, uite-vă la tine, bă, să vezi ce față ai. Abu! Abu! Abu!
Gata, gata, gata. Gata. Ce la hală ta, fă? Păi ce pizda mă te la hală ta, fă, zi, fă?